Salutare, dragilor! Bine v-am găsit! Astăzi, ce credeți? Ne apropiem de aproape 100 de videouri pe canalul de YouTube MBV Tax. Ceea ce și pentru noi este wow! Când am început acest canal, ce să vă zic, a fost greu, foarte greu. Inițial am zis cu Claudiu, care este aici de față, am zis că o să facem doar așa câteva videouri, să răspundem unor spețe, unor situații pe care noi le-am întâlnit în practică, să încercăm să ajutăm antreprenorii, însă, surpriză, au venit din ce în ce mai multe întrebări, din ce în ce mai multe spețe și cumva a crescut organic și uite-ne, acum ajuns la 100 de videouri. 100 de videouri. Da, ceea ce pentru noi e... E majoratul. Cumva, adică... Cumva, da, putem spune că e majoratul... Tragem așa un pic de linie, vedem ce am făcut și ce vom face mai târziu. Exactamente. Da, e ceva pentru care s-a și muncit. S-a muncit extraordinar de mult. Cred că vă mai aduceți aminte, la început aveam o mulțime de bulbe, o mulțime de și chiar m-a și atenționat un domn în niște comentarii că nu mai încetez odată cu și... O să vreau la sfârșitul videoului acesteia să pun niște bloopuri din astea, să ne distrăm un picut, să vedem cum ies. Să ne aducem aminte. Să ne aducem aminte cum era la început. Foarte interesant. Da, și uite așa, ușor, ușor am crescut și astăzi, că dacă toți suntem la o ediție aniversară, vreau să vi-l prezint pe omul din spatele camerei care mă ajută de fiecare dată, omul care e alături de mine și care îmi spune, stai așa, nu mai fă aia, nu mai nu știu ce, care vine cu tot felul de idei. El este Claudiu Popa. Și o să vă las să vedeți și să vă împărtășească și el din experiența din spatele camerei cumva, ca să vedeți ce și cum ne-am distrat noi aici, că a fost și o distracție până la urma urmei. Da, într-adevăr, a fost foarte interesant, a fost o călătorie cumva, pentru că cum ne-am cunoscut? La un moment dat, Mădălina m-a contactat și avea nevoie să facă website-ul și... Păi, dacă ți-am aminte, cu soția ta. Exact, eu am colaborat prima dată, da, exact, și după aceea ea și după aceea am ajuns noi practic să colaborăm. Exact, de câțiva ani, de cred că 7 ani, 8 ani. Da, exact. Așa. Cred că așa sunt. Deci o grămadă de timp. Da, acum să o iau de la început, cumva. Eu sunt Claudiu Popa, sunt consultant de marketing online și am făcut de-a lungul timpului de vreo 20 de ani o grămadă de lucruri, pornind de la branding, identitate vizuală, website-ul, email marketing, Google Ads, Facebook Ads, am făcut împreună cu Mădălina o grămadă de lucruri de genul acesta și cu Mădălina am intrat, e adevărat, Mădălina a avut încredere în mine, să pornim acest proiect de YouTube. Prima dată, într-adevăr, așa este, am început prin conceptul inițial a fost să răspundem la întrebările pe care Mădălina le primea de la clienți, de la potențiali clienți, adică de la cei existenți și la cei potențiali, și încercam să răspundem cumva oamenilor care poate s-au întâlnit și ei cu aceste situații. Și ușor am ajuns la 100 de episoade. Adică fără să ne-am dat seama, evident, pentru că cumva la început, eu când am cunoscut-o pe Mădălina, este adevărat că avem și ceva probleme contabile și mi-a dat seama cât de serios tratează problema și i-a spus atunci că ar trebui să facă ceva astfel încât să vadă potențialii clienți și în general antreprenorii cât de serioasă este treaba aceasta a contabilității și a consultanții fiscale. Pentru că de fapt nu este doar, cum ai spus tu într-unul din videoile trecute, ia actele de mertele. Corect, chiar așa. Da, nu e absolut. Este mai complicat și de fapt ăsta a fost conceptul inițial. Hai să îi ajutăm pe antreprenori să realizeze cum trebuie să pună problema unui consultant fiscal și unui contabil.
Și, la început, într-adevăr, a fost un pic mai am sondat apa, cumva. Sondat... Asta nu înseamnă că atunci când vorbiți despre un contabil, vorbiți doar despre o persoană înnegurată, închisă și așa mai departe. Nu, după cum ați văzut, încerc să fiu așa, cu zâmbetul pe buze, încerc să explic într-o manieră frumoasă lucrurile, ca să nu vă luați cu mâinile de cap, ca după aceea să cine știe ce se mai întâmplă. Nu. Contabilitatea există, trebuie făcută, dar poate fi făcută și cu zâmbetul pe buze, ca să știți. Exact. Este un lucru serios, da, adică serios în sensul că este, de ea depind cifre și bani până la urmă, dar mulți, exact, dar trebuie tratată relaxat și cu un anumit nivel de profesionalism. Asta este clar. Acum, MBV nu mai este doar o firmă de contabilitate, este un brand de sine stătător, un brand efectiv, nu? Corect. Dacă la început MBV avea, 2-3 salariați, ei bine, acum am ajuns deja la aproape 20 de salariați și un portofoliu destul de mare de clienți. Avem, cred, peste 800 de firme și SRL-uri și PFA-uri și atunci, trebuie gestionate cumva, plus colaboratori, pentru că nu ne limităm doar la angajați, sunt și colaboratori care ne ajută pe toată această parte și încercăm cumva să le ținem din frâu pe toate. Iar toată creșterea asta s-a datorat în principal brandingului și promovării și marketingului și a faptului că lumea ne-a văzut în online, lumea a început să ne caute, avem căutări zilnice și pe Google și pe toate platformele de social media și peste tot. Adică brandingul clar a făcut diferența și când ne sună și ne întreabă, nu zice, alo, bună ziua, doamna expert contabil Vlad Mădălina, întreabă, alo, bună ziua, MBV Tax. Am sunat bine la MBV, nici măcar Tax, MBV. Deci toată lumea ne știe sub denumirea de MBV. Asta a rămas emblematică. Exact. Adevărul este că MBV este un grup de firme și de servicii. Cumva, voi acoperiți o plajă destul de mare în viața unui antreprenor. Așa este. La început, clar, era doar contabilitate și expertiză contabilă, însă, pe măsură ce ne-am extins, pe măsură ce ne-am mărit, am inclus în portofoliul nostru și serviciile de registru comerțului, am inclus și serviciile de accesare de fonduri europene, pentru că și asta este foarte important pentru un viitor antreprenor să știe pe ce se poate baza. Am cochetat pentru puțin timp, recunosc, și cu partea de imigrări și am văzut ce înseamnă și acolo, ce acte sunt de făcut, ce probleme sunt, pentru că acolo sunt reale probleme. Și, by the way, nu recomand partea de imigrări nimănui. Expus într-un video. Da, și expus într-un video. Chiar ai spus, ai spus cum ai avut un eșec. Exact. Așa este, foarte important. Este extraordinar că antreprenorii să-și asume eșecurile și să învețe din ele, de fapt. Trebuie să recunoaștem, până la urma urmei, nu toți cei care au business-uri înseamnă că au numai afaceri de succes. Nu, trebuie să treci prin eșec, părerea mea, că altfel nu înveți. Dacă nu înveți, nu ai cum să evoluezi. Orice greșeală înseamnă ceva ce clar nu o vei mai repeta, plus experiența lucrului și timpul și banii și resursele și bătăile de cap și nedormitul noaptea de tot felul de idei și plus responsabilitatea oamenilor în cazul imigrărilor, că și asta e foarte important, că aveai grija unor oameni care nu erau de la tine din țară. Așadar, asta a rămas cumva out. Nu, ne limităm la ceea ce știm să facem. Pe partea de fonduri avem o echipă extraordinară de consultanți la momentul acesta, unde avem proiecte mari aprobate, care de acum intră în implementare, avem parte de contractare în derulare și iarăși proiecte foarte mari, în special în zona de nord-est și sud-est. Urmează și București, slavă Domnului, că poate așa ne mai dezvolta și noi, pentru noi, de ce nu? Pe partea de contabilitate nu mai zic, aici este main core business, pentru că fetele sunt ca niște furnicuțe care dau din mâini non-stop și care, datorită lor, practic, rata de retenție a clienților este foarte mare. Iar acum, hai să fim serioși că nu pot să zic că avem cele mai mici prețuri din piață, pentru că nu este așa.
calitatea trebuie să se reflecte și în preț la un moment dat, dar cu toate astea, clienții nu au zis nu majorărilor când a fost cazul, pentru că au fost multe modificări fiscale, au fost foarte multe probleme pe care le-am întâmpinat. Vin cei de la guvernare cu tot felul de noutăți fiscale și de azi pe mâine trebuie să mai faci ceva și atunci, datorită lor, clienții au rămas și ne-au recomandat și au venit foarte mult și din recomandări, care iarăși este wow, adică important, important branding, marketing, toate cele, dar și promovarea asta mouth-to-mouth iarăși este una care... E cea mai sănătoasă de altfel. Da, și corect, dar e cea mai cea mai sănătoasă și cea mai sustenabilă pe viitor. Așa da. este firesc. Acum, gândindu-mă într-adevăr la brandul MBV și la cum l-am conceput noi, îmi dau seama că, din ce îmi povestești tu acum, că de fapt sămânța aceea s-a păstrat după 7 ani în continuare. Noi am pornit și din logo-ul MBV se vede că este o pasăre sub formă de origami. Corect, țin minte că am discutat atunci că ideea principală a logo-ului era că origami înseamnă personalizare și atenție la detalii, da? Și pasărea este afacerea ta care își ia zborul. Deci noi avem grijă de partea de personalizare și de detaliu a afacerii tale. Cam aceasta era povestea. De altfel, orice logo trebuie să aibă o poveste în spate care să se potrivească cu valorile și misiunea firmei pe termen mediu și lung. Iar de asta ți-a avut voi grijă. Da, chiar mulțumim că ne-ai acordat încredere și a fost o plăcere să lucrăm și să facem atât de multe lucruri cu MBV, pentru că, uite, cum am crescut împreună, știi? Corect. De fapt, vezi, realizează, despre asta este vorba, despre o călătorie ascendentă, știi? Ceea ce e foarte, foarte interesant. Da, așa este și uite cum am crescut de la câțiva clienți, cred că în momentul în care ne-am cunoscut aveam, nu știu, 100 și ceva de clienți la aproape 800. Adică, este foarte mult. Ca să nu mai zic că am deschis și un nou punct de lucru, tot datorită promovării și tot datorită unei lipse, să zic, pe piața respectivă. Bine, a fost și ceva mai sentimental, că eu fiind din Bacău, atunci am zis că hai să mă duc și la hometown să îmi apropii lumea de acolo, să fie mai aproape și având în vedere că nici nu se accesează fonduri acolo și nici nu sunt firme de contabilitate așa de multe, hai să le facem concurență și acolo. Iar intenția clar este tot de dezvoltare și asta cu branding-ul și modalitatea în care ați construit voi și logo-ul și branding-ul și culorile alese și toate cele, iese în evidență. Deci e ceva wow, e ceva care atrage, e ceva care ne definește. Ne definește, da. Și e interesant că am reușit să păstrăm consistența brandului atât în partea de offline cât și în online. Adică website-ul, toate materialele noastre de online, tot social media pe care îl facem, toate ad-urile pe care le facem au un fir roșu de branding în spate. Corect. Uite, astăzi nici tu nu ne-am îmbrăcat în branding. Da, exact. Da. Astăzi am sărit branding-ul. Astăzi este ziua de pauză din lucru ca să facem party. Să celebrăm. Știi? Corect, așa. Cam așa. Mădălina, care sunt cele mai frecvente greșeli pe care le face un antreprenor la început de drum? Când își lansează un... Chiar vrei să răspund la întrebarea asta? Da, sunt foarte curios, pentru că și eu am partea mea de experiențe și vreau să le aud și pe ale tale. Păi, în primul rând, contabilitatea nu este niciodată o prioritate. Pentru nimeni. Deci asta îți dau în scris, cred că număr antreprenorii pe degete, cei într-adevăr responsabili, cei care consideră că într-adevăr contabilitatea trebuie să fie un serviciu de care trebuie să aibă grijă și de care trebuie să se țină acolo lună de lună. În rest, nu aduc actele la timp, nu plătesc la timp, nu doar serviciile de contabilitate către noi, dar nu plătesc către ANAF. Asta înseamnă amenzi, penalități, majorări, o grămadă de alte lucruri, cu eventuale controale dacă e cazul. Ce nu mai fac? Nu sunt atenți la ceea ce le trimitem pe mail.
Noi le dăm mail-uri de informare și, dar n-am știut. Își deduc cheltuieli mai mult decât e cazul, adică tot felul de cheltuieli care mai trăznite. De la, cum am dat de exemplu într-un video acum de curând, patul de copil. Ce caută patul de copil într-o firmă de consultanță? Hai să fim serioși, adică totuși. Da. Scot bani din firmă. Da, crezi tu că plătește vreunul, vrea să plătească cineva și impozitul pe dividende? Pauză, de unde atâta impozit pe dividende? Doamna contabilă, dar haideți, nu putem să facem și noi ceva? Facem și noi ceva. Exact. Asta e întrebarea. Dar nu putem să facem și noi ceva? Da. Ca și cum aș fi un magician și aș scoate așa de sub bagheta mea magică ceva ca să le reduc lor taxele. Dragilor, din păcate, nu se poate. Adică, ok, optimizăm fiscal atât cât este posibil, dar trebuie să țineți cont că unele lucruri chiar nu avem ce face. Adică, odată ce ați scos banii din firmă, v-ați transferat banii din contul vostru personal din contul firmei în contul vostru personal, aia e. Se plătește impozit pe dividende. Mai ales dacă nu ne sună înainte și nu ne întreabă ce și cum să facă și iau decizii de unul singur, pentru că, așa cum am zis, contabilitatea nu e întotdeauna o prioritate și știu mai bine ce am de făcut decât contabilul. Da. Și ne trezim cu genul ăsta de surprize. Dar, într-un final, e ok. Da. Și la mine se întâmplă cu marketingul și mai ales marketing online. E o poveste asemănătoare. Am observat de-a lungul timpului că atunci când își încep o afacere, antreprenorii se concentrează în primul rând pe partea operațională a afacerii, lăsând partea de marketing ulterior, când de fapt operaționalul trebuie să urmeze marketing. În prima dată faci un research de marketing, îți stabilești obiectivele în piață, da? Deci îți stabilești drumul pe care trebuie să-l urmezi în piață și apoi operaționalul îți reglezi operaționalul în funcție de asta. Este foarte adevărat. Și în plus, la mine mai este și altceva. Mulți antreprenori cumva nu aleg să externalizeze marketingul pentru că îl consideră auxiliar, îl consideră un serviciu mic, un serviciu care nu trebuie să aibă neapărat importanță. Nu este așa. Încă o dată, marketingul este cel care trage afacerea, da? Iar apoi vânzările sunt cele care fac cu adevărat vânzări. Deci există operaționalul, marketingul și între ele există vânzarea. Dacă marketingul nu trage ca o locomotivă, operaționalul nu are ce să lucreze. Iar dacă vânzările nu duc la sfârșit aceste două operațiuni, iarăși este o problemă. Deci, în primul rând, din punctul meu de vedere, antreprenorii trebuie să înceapă printr-o planificare foarte bună a afacerilor, începând cu research-ul de marketing, cu cercetarea de marketing, apoi cum să vândă produsul pe care îl vor produce și apoi producția produsului în sine. Pentru că dacă nu ai piață și nu ai marketing, degeaba faci produsul. Produsul sau serviciul, evident. Corect. Și atunci, din punctul tău de vedere, când ar trebui să-și externalizeze antreprenorii serviciul de marketing, de exemplu? Păi, că la contabilitate o să vă zic eu imediat, da? Exact. Hai, o să discutăm și despre asta. Din punctul meu de vedere, serviciul de marketing trebuie externalizat la începutul afacerii atunci când în primul rând, experimentezi. Până îți găsești locul în piață, până când nu merge într-o parte, merge în cealaltă, până când îți dai seama că nu funcționează un lucru, dar funcționează celălalt. Deci, în primul rând, în perioada de experimentare și, în al doilea rând, în perioada în care nu ai activități de marketing atât de mari, atât de voluminoase, care să necesite un departament de marketing intern. Atunci când firma își stabilizează piața, atunci când urmează proceduri de implementare a strategiei de marketing, atunci poți să creezi un departament la început mic de marketing, apoi mai mare, astfel încât să automatizezi procesele pe care le-ai experimentat anterior. Deci externalizezi marketingul în primele etape ale afacerii tale și atunci când se stabilizează afacerea și deja trebuie să scalezi afacerea, atunci poți să-ți creezi un departament intern
de marketing și să aplici ceea ce știi că funcționează din experiențele trecute. Cum am făcut de altfel și noi pe partea de marketing, că și la noi când ne-am întâlnit era și destul de redusă activitatea, ceea ce cu ajutorul serviciilor tale și ale soției tale, ale Vivianei, clar ne-au ajutat să creștem și să ne dezvoltăm, iar acum sedimentăm partea de marketing. E drept că încă nu avem departament intern, dar oricum activitatea de marketing e din ce în ce mai voluminoasă și la noi și avem nevoie, mai puternică și avem nevoie de o dezvoltare și atunci clar că... Dar acum este foarte important la MBV că știm ce funcționează și ce nu. Am făcut multe experimente costisitoare, voluminoase ca timp și efort, dar am experimentat și ne-am dat seama ce funcționează și ce nu. Corect. Avem lucruri pe care nu le dezvăluim, sunt secrete ale noastre, ale industriei cumva, ne-am dat seama de ele și acum le scalăm. Deci, cumva intrăm într-o altă fază, dar pe ceea ce știm deja. Am experimentat și acum mergem mai departe. Cam așa. Cum este cu departamentul de contabilitate? Cum să știi că și contabilitatea asta trebuie cumva, exact ca și marketingul, făcut încă de la început, căutat încă de la început, pentru că degeaba vii tu ca și antreprenor cu o firmă deja înființată, dar care poate a venit înființată cu vectorul eronat și tu vrei să fii plătitor de TVA și ghiși ce, nu ești, pentru că nu a bifat ce trebuie acolo sau poate ai venit deja plătitor de TVA și n-aveai nevoie, că de ce să te mai legi la cap cu ceva ce nu era cazul. Și atunci, clar, și serviciul de contabilitate este în strânsă legătură în principal cu serviciul de ONRC de la noi din firmă. Și atunci, odată că dacă ne sună, vorbește fie cu mine, fie cu o altă colegă, Elena, care ne ajută pe partea de vânzări și care este la fel super la zi cu toate ce se întâmplă. Noi expunem fiscal, contabil ce ar avea nevoie în funcție de speța fiecărui antreprenor în parte și mai departe, pentru că deja a avut discuția cu noi, mergem la colegul nostru de la Registrul Comerțului și el pune în practică tot ceea ce a discutat cu noi practic și atunci e mult mai ușor așa, nu se mai face telefonul fără fir, stai că nu știu ce mi-a zis contabilul, până ajunge la avocat deja se pierd informațiile pe drum și cumva, în hub-ul de servicii pe care noi îl avem aici la MBV, asta am încercat să facem, să luăm antreprenorii de la început, să-i consiliem în privința formei pe care o au și vor să-și o aleagă SRL, PFA sau ONG sau mai știu ce altă situație, dar astea sunt cele mai uzuale, adică nu am întâlnit altele. Și după aceea să-l ducem pe tot drumul și să avem grijă de antreprenor până când, Doamne ajută, își face departament intern de contabilitate și nu mai are nevoie de noi, pentru că, am avut și astfel de cazuri. Au început cu noi și după vreo 5 ani și-au făcut producție internă, departament de contabilitate, vorbim de un client destul de mare și, clar, a avut nevoie intern. Trebuie să știi și când să renunți, știi? Mi se pare asta chiar un succes pe care l-ai cu client. Să-l iei de la zero, să-l crești, nu? Să se bazeze pe tine, să ajungă la un nivel la care să nu mai aibă nevoie de el. E ca un copil. Exact. Înțelegi? Deci îți pleacă la 18 ani de acasă. Exact, cam așa. Mie mi se pare un lucru interesant pentru că, de fapt, misiunea noastră este să ducem antreprenoriatul cât mai sus. Și noi avem și noi copiii noștri, nu? Cumva. Corect. Da. Așa e și în cazul fondurilor. Uite, o să-ți dau un exemplu pentru că tot îți ziceam și de partea asta de fonduri nerambursabile. Chiar de curând ne-am lovit cu o situație, o speță în care, evident, antreprenorul a încercat și el cumva să mai câștige în plus. Și cei de la minister, din păcate, și-au cam dat seama, dar nu era chiar atât de grav precum o menționau cei de la minister și nu se dusese săracul antreprenor în fraudă cu fonduri, că până la urmă nu despre asta vorbim și de asta suntem noi alături de fiecare potențial beneficiar ca să îi spunem atât se poate, atât asta nu se poate. Și uite cum i-au respins inițial de contul și după ce consultări interne aici cu clientul, cu colegii, cu toate cele, am făcut o contestație de aproximativ 29 de pagini și minune,
ca să o zic așa minune, pentru că erau 2 capete de acuzare foarte grave acolo, au scăpat și îi dau și banii. Aproape toți, nu chiar toți, cu vreo 5.000 de euro. Cred că nu o să-i dea, dar din 50.000 de euro să nu-ți dea 5.000 de euro și să mai și scap de procesul cu antifraudă, oho! Da, chiar am stabilit să facem un video, una din videourile următoare să fie Pe studiul tema de caz pe această temă, pentru că e important. este important să știe oamenii ce greșeli să nu facă. De fapt, noi asta vrem să facem acum. Exact. Noi încercăm să educăm oamenii din punct de vedere fiscal și contabil, din punct de vedere al marketingului și eu pe canalele mele tot asta fac și anume încercăm să le dăm un capăt de ață pe care apoi să construiască, să-și dea seama de ce au nevoie și să nu vină la noi în ultima fază a problemelor. Da? Să știe important. Ce întrebări să ne pună. Să știe, uite, am nevoie de următoarele 3 lucruri. 1, 2, 3. Corect. Este foarte important, nu? Cred că ai observat și tu, să vorbești cu un client care știe ce să-și ceară. Este jumătate de problemă aproape rezolvată. Corect. Din punctul meu de vedere. Da? Adică, evident, nu știe clar ce trebuie să facă, pentru că de asta a venit la noi, nu? Dar știe ce să ne ceară, știe în ce stadiu al problemei se află. Da, și plus că dacă ne-a urmărit, ne urmărește, e clar că ceva informație i-a trecut pe la ureche și înseamnă că deja până la un punct știe că s-a aflat într-o anumită poziție și probabil vrea să afle cum poate să... Vrea să afle detalii și Exact. cum să-și rezolve problema, da. știi? Foarte important. Uite, vezi, de asta facem ceea ce facem. De asta faci tu ceea ce faci cu cele 100 de videouri până acum. 100 și acum când spun 100 de videouri, este incredibil. Corect. Wow, trebuie să ne batem pe umăr pe asta. Mă, la ce trebuie să fie atent un antreprenor atunci când solicită servicii de contabilitate? Să te întreb antreprenorul la început de drum sau un antreprenor mai dezvoltat? Bună întrebare. În ambele feluri. Și de ce zic asta? Pentru că am observat în practică așa, că oamenii de regulă se uită la bani. Cât costă serviciul de contabilitate? Cam 2 facturi pe care trebuie să le operați. Dar halatul cât e halatul? Exact. Dar stai un pic că pe lângă facturile alea pe care tu le emiți, pentru că toată lumea se raportează la facturile emise, dar ce primește, bonuri, extrase de cont și așa mai departe, nu ia nimeni în calcul. Deci, în primul rând aș spune nu banii, deci să nu se uite la bani când contractează un serviciu de contabilitate. Și bănuiesc că și în cazul marketingului o să fie același lucru, pentru că nu contează neapărat banii pe care îi dai. Clar, e important că pentru 2 facturi nu dai 300 de euro, că nepun să fii, decât dacă stai foarte bine pe bani. Dar chiar și atunci nu aș recomanda atâția bani. Însă, e foarte importantă interacțiunea pe care tu ai cu contabilul, e foarte important consultanța pe care o primești, sfaturile pe care le primești. Important e ca acel contabil să nu fie doar un operator de date, adică, ok, am găsit factura, am găsit extrasul, plata în extras, se potrivesc cele 2, gata, am terminat cu totul. Nu! Pot fi situații în care nu regăsești toate astea în contabilitate. Pot fi situații în care nu regăsești documentele. Că și un contabil care nu-l interesează, zice, și ce mă interesează pe mine, o pun acolo, o cheltuială nedeductibilă, ura și la gară. Dar poate omul are un bon, poate era în mașină, poate era în altă parte, știi? Și atunci e foarte important ca în momentul în care alegi serviciul de contabilitate să nu te uiți doar la bani, pentru că un serviciu unde ai consultanță, ai optimizare, că și asta e important, partea de optimizare fiscală, ce poți să deduci, cât, cum, în ce procente, ca să poți să diminuezi legal, până la urma urmei, taxele din firma ta și comuniunea cu acel contabil care iarăși este important. Și nu în ultimul rând, cereți contabililor să aveți și câte o întâlnire, o discuție pe balanță, pentru că chiar și noi care
oferim întâlniri și oferim discuții și destul de multe posibilități și Zoom și Google și față în față și adică suntem foarte flexibili pe partea asta, doar să vrei să vii să discuți cu noi. Acum nu te aștepta să ai invitație specială, hai știi, vino să-ți mai zic de firma ta, dar trebuie să vină din partea fiecărui antreprenor cumva partea asta, hai să avem o discuție, un meeting, o ceva, măcar o dată la 6 luni, pentru că îți spun chiar și noi acum când a fost cu bilanțurile am avut surprize. Păi eu nu vroiam pierdere. Păi atunci la ce mi-ai adus atâtea cheltuieli dacă nu vroiai pierdere? Cum vrei să-ți scad acum? Mai ales de când cu e-factura, e-TVA, e-mama lor de euri, că sunt o grămadă, nu mai am ce să-ți fac. S-au dus, rămâi cu pierdere. Adică sunt câteva situații din punct de vedere contabil, dar trebuie să ai aport asociat, că altfel nu te poți scoate pe profit. Da. Sunt situații în care, da, trebuie să vii să discuți. Deci sunt probleme care trebuie discutate periodic. Și, într-adevăr, și eu recomand din experiența ta, pentru că filmând atâtea videouri, am stat destul de mult în compania ta și mi-am dat seama că contabilitate nu este doar contabilitate, este consultanță fiscală și atunci cumva trebuie să fii în contact permanent cu contabilul tău, cu consultantul tău fiscal, pentru că până la urmă contabilul are și rolul acesta de a optimiza fiscal afacerea. De-aia în toate pachetele noastre de contabilitate există inclusă o oră de consultanță fiscală, că ne întrebi pe WhatsApp, că ne întrebi pe mail, că ne întrebi telefonic. Avem fete care stau și câte 2-3 ore cu beneficiare. Acolo deja le-am zis, opa, mai scurtați-o un pic, că 3 ore deja să stai e foarte mult. Dar în perioada bilanțurilor îți recunosc că se stă și se discută pe fiecare client în parte, pe fiecare furnizor în parte, ce solduri au și e ceva foarte mâncător de timp. Dar asta, evident, cu cei care își doresc. Dar oricum, cred că și în marketing e la fel, adică trebuie să stai să discuți cu oameni, că altfel... Bineînțeles, nu doar setezi ad-ul și îl lași să funcționeze pur și simplu. Numai noi cât te-am zăpăcit pe ad-uri. Da, deci tot timpul trebuie făcut de tweak la ad-uri, pentru că la un moment dat se erodează și nu mai funcționează, trebuie schimbate creativele, nu știu, se întâmplă tot felul de lucruri, bugetele pe diferite campanii, sunt destul de multe. Pe social media facem niște postări într-un anume sens sau un alt sens. Cum facem? Ne axăm mai mult pe fonduri europene, de exemplu, sau pe contabilitate, sau pe fiscalitate, sau pe noutăți fiscale, că acum, slavă Domnului, ne paște o perioadă de noutăți fiscale. Sper să nu se află pe toate nebuniile propuse de ei, dar mai avem de așteptat. Partea bună e că vom avea material de YouTube. Mult, aș zice eu. Prea da, din păcate. Da, adică și în contabilitate și în marketing și în orice serviciu combinat cu marketingul, părerea mea este că trebuie discutat cu specialistul de lângă tine, pentru că el, are niște idei, îți dă niște direcții, dar nu întotdeauna e ceea ce îți dorești sau nu întotdeauna e ceea ce ai nevoie. Că, uite, noi, cel puțin în ultima perioadă, v-am zăpăcit. Fă campanie pe sud-est, fă campanie pe nord-est. Nu, stai, schimb-o, nu mai fă pe aia, pune alt buget, pune... Dar este normal, este firesc pentru că afacerile sunt în continuă schimbare și la voi la consultanță fiscală este cu atât mai important pentru că lucrurile se schimbă foarte des. Da, deci regulile fiscale se schimbă des, tot felul de întreg ecosistemul cumva se schimbă. Iar la noi la marketing acum deja urmează niște luni, un an de adaptare a afacerilor la AI, la AI. E bine, spune că le-au zăpăcit clienții cu AI-ul și pe noi. Da, nu? Și încă ne scriu mail-uri. Am discutat cu ChatGPT și uite ce răspuns am avut. Și noi acum trebuie să venim să-i combatem. Exact, bineînțeles, să-i învățați cu adevărat. Da. Nu, într-adevăr, deocamdată AI-ul în această formă nu este foarte ok pentru consultanță fiscală din România. Din multe motive... Da. Aș putea, să fac un subiect pe canalele mele să explic de ce deocamdată AI-ul nu este ok pentru consultanță legislativă și fiscală pentru România. Sunt câteva motive, dar important este să nu vă bazați pe ChatGPT pentru lucruri sensibile. Medical, juridic, contabil, da? Lucrurile acestea sensibile, veniți la specialist
până când vă spunem noi că lucrurile sunt de încredere. Altfel, până atunci, veniți la specialistul potrivit. Corect, așa Da? e. Deci, Mădălina, unde te vezi cu episodul 200 de pe canalul tău de YouTube? Care este planul de viitor? Trebuie să le spunem celor din comunitate că deja comunitatea a început să se formeze și se cristalizează. Câte întrebări primești? Să știi că încep să primesc, cred că în jur de 5-10 întrebări aproape zilnic. Incredibil. Da, și au... Pe ori pe zi. Da, în ultima perioadă, Da. de când păstrăm ritmul constant de ești videouri. Nu doar atât, că nu trebuie să avem și timp să facem toate astea, dar au început și au crescut exponențial. Au crescut foarte mult numărul de subscriberi. Avem peste 3000, 3100 și ceva. Da, peste 3000 este Sau foarte clar. 3200, nu mai știu, oricum, destul de mulți. Dar nu ne mai uităm la cifre, efectiv, da? Ne uităm, suntem foarte atenți la calitatea materialelor pe care le facem, pentru că, de fapt, noi nu vrem subscriber, nu vrem neapărat vizite, ci vrem feedback real și oameni care se interesează de problemele lor. Adică, până la urmă, noi vrem să educăm oamenii și vrem să le expunem probleme pe care să știe cum să le rezolve ulterior. Exact, și asta urmărim. Deci, practic, în viitorul apropiat, asta o să vedeți pe canalul nostru de YouTube. Spețe practice, cum am tratat anumite subiecte. Avem acum Regesul ăsta online care ne dă niște bătăi de cap incredibile și testăm și noi diverse spețe, situații, pași, să vedem care funcționează și care nu, după care să prezentăm practic soluția, pentru că toată lumea a nebunit cu Regesul ăsta online. Da. Asta apropo de noutăți pe care ni le pregătesc guvernanții noștri și ni le dau, pac, luați-le și implementați-le, că aia e. O fi o vară fierbinte. Să știi că da. Chiar va fi o vară fierbinte. În loc să mergem în concedii, noi o să exact. stăm aici cu voi să vă explicăm Exact. legislație. Da. Da. Dar toate astea tot mergem și în concediu. Da, o să mergem, o să facem un pic de pauză, e adevărat, dar revenim cu forțe proaspete și va fi ok. Nu știm când ne luăm pauză, Încă nu. ne organizăm. Trebuie să ajungem la 200 mai întâi. Da, exact. Corect, asta. Și tot datorită vouă și comunității și întrebărilor, când zic 50 întrebări, nu mă refer doar pe canalul de YouTube, ne vin și pe e-mail, ne vin și pe WhatsApp, telefoane, adică și toate încep. Am văzut canalul dumneavoastră de YouTube. Atunci mă simt cea mai mândră, sinceră să fiu, că da, e ok. Că funcționează. Că funcționează. Că funcționează, da. Foarte Adică atâta timp investit începe să dea roade final. Avem niște planuri. Ne gândim la niște interviuri cu antreprenori. Exact. Ca să vă prezentăm din problemele lor și din felul în care au rezolvat ei probleme de consultanță fiscală, evident, pentru că este canalul MBV. Dar și pe fonduri. Și pe fonduri. Pe fonduri, da. Exact, pentru că avem câteva lucruri în plan, așa este. Da. Mai avem un plan să lansăm un newsletter lunar, bilunar, vom vedea, dar în momentul în care îl vom lansa, îl vom anunța aici pe YouTube și vă vom spune unde să vă abonați, pentru că vor fi lucruri în plus față de ceea ce discutăm aici pe canal. Da, și în general să dați subscribe și să dați notification acolo la subscribe ca să vă vină noutățile, să vină ca push notifications în YouTube, astfel încât să vedeți de fiecare dată când postăm câte ceva, pentru că vrem să venim cu niște lucruri noi și trebuie să fiți atenți la, mai ales că acum încă o dată urmează o perioadă destul de incertă și de agresivă din punct de vedere al noutăților. Așa că apăsați și clopoțelul de la subscribe, este foarte important. Și de ce nu? Vă invit pe toți să ne susțineți în continuare, să ne contactați. Ați văzut acum cine este omul din spatele camerei, cine mă ajută, cine are grijă de toate canalele noastre, YouTube, TikTok, LinkedIn și Instagram, că și pe Instagram ne găsiți. Ei fac toată partea vizuală, ei fac textele, ei fac totul, deci sunt niște magicieni. Mulțumim foarte mult și adevărul este că tu ești un client ideal. Pentru că avem o colaborare foarte bună.
discutăm foarte mult despre ceea ce vrem să facem, noi transpunem ideile Mădălinei în practică. Practic, de fapt, asta înseamnă și ne consultăm foarte mult. În momentul în care decidem să experimentăm o acțiune de marketing sau alta, o dezbatem destul de mult. Și conversația e cheia exact, ca reușitei. Relație, exact. Adică trebuie să discutăm și să realizăm lucrurile, că lucrurile sunt în schimbare. Da? Da. Așa că puteți să share-uiți acest video tuturor celor pe care îi cunoașteți, prietenilor și așa mai departe, ca să vedeți care este mixul ăla perfect între marketing și servicii prestate. În cazul ăsta de contabilitate, că despre asta vorbim, dar pe toate direcțiile poate fi același mix, la fel de bun, la fel de ok. Important este să vă expuneți cât mai clar ideea pe care voi o aveți, pentru că există oameni care chiar știu să facă ceea ce au de făcut. Da, este o poveste de succes acest canal și o felicit pe Mădălina cu această ocazie că a avut tenacitatea de a merge mai departe cu fiecare episod. A filmat atunci când a fost obosită, când au fost probleme, când ploua afară, când o grămadă de probleme. Dar Mădălina a filmat. Deci a fost consecventă. Este un lucru extraordinar pentru care te felicit. Mulțumesc tare mult, Claudiu, mulțumesc și ție că ai răbdare să stai la atâtea filmulețe și să stai să le prelucrezi, că la câte bâlbe, câte duble și câte sunt în spate, îmi imaginez că nici la tine nu e ok, iar toate chestiile pe care le pui pe filmulețe pentru mine sunt wow și e fix ceea ce trebuie și de ce nu facem o echipă de succes, așa că hai să... Deci urmăriți-ne în continuare că avem materiale de publicat și avem nevoie de voi și sper că și voi aveți nevoie de noi să vă ajutăm cu expertiza noastră, cu sfaturile noastre. Încercăm să facem materiale care să fie cât mai de ajutor în viața de zi cu zi a unui antreprenor. Așa că urmăriți-ne că merită. Mulțumim încă o dată și să aveți un weekend minunat. La noi se apropie weekendul acum. Da, un weekend minunat. Probabil că o să-l publicăm după weekend, dar urmează celălalt weekend. Exact. Și peste vară să dați subscribe și să ne urmăriți. Acolo de pe marginea piscinei să puneți o notificare la canalul nostru de YouTube. O zi frumoasă. O zi bună, la revedere. Pune-te acolo. Ia, se vede bine? Super, perfect. Bate la altă din palme. Gata, mersi. Bun, super. Te lăsăm. Da, poftă mare. Mersi. Hey there! Here is another video from the series Let's Get Down to Business Web to Romania. Pornesc ăsta. Se aude ceva. Se aude, da? Da, se aude, se vede acolo. Ok. Asta înregistrează oricum. Da, de acum. E interesant, eu folosesc sunetul de aici ca să-l sincronizez cu sunetul de acolo și îl fac vizibil, cum ar veni, doar pe acela. Pe care îl mai prelucrez. Pentru că ai văzut că prinde totuși ceva. Prinde, am văzut, inclusiv, și să-ți reamintesc. Să nu mai fac așa, da. Nu, dar să nu mai lovești din mâini sau cumva, sau de masă sau ceva, pentru că se prinde, știi? Că din zona ta cam totul se prinde. Da. O să încerc să gesticulez, dar fără să lovesc sau fără să... Exact, să gesticulezi, dar fără să lovești. Da. Știi? Asta e... Am reținut aia. Ai observat, da. Cele de la dividende. Da, nu. Da? Nu completez o declarație unică acum. Fac un exemplu de calcul, că înregistrez ceva pentru YouTube și sunt greșite calculele aici, de asta vreau să le fac corecte. Ok, bine atunci. Bine, mulțumesc. Bine, cu drag, pa, pa.